Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii august 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur. Începem cu provocarea, bineînțeles, și cărțile care să ne ghideze într-un fel sau altul și apoi vom trece la surpriză și cărțile care acompaniază acea surpriză să vedem cu ce vine cu adevărat. Bun, începem. Taur. Soare, luna, ascendent sau Venus în taur, provocarea lunii august pentru voi, dragii mei. Să vedem. Ok, avem două cărți de provocare pentru voi. Rege de monede și turnul. Wow! Foarte interesant. Îmi vin multe în minte. Pot fi diferite mesaje de provocare pentru unii dintre voi. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o provocare la locul de muncă. Ori sunteți provocați să vedeți, să vă iluminați odată, să vă treziți. Ceva se întâmplă acolo. Poate nu mai există mod de a crește acolo. Tu ai demonstrat tot ce ai avut de demonstrat. Provocarea este să te eliberezi. Sau să vezi că nu mai e loc de mai mult. Vom vedea ce cărți ies în continuare. Pentru alții dintre voi provocarea poate fi o pierdere, ar putea să fie financiară. Din nou, vreau să văd cărțile care acompaniază această combinație. Nu pot să mă fixez pe o pierdere financiară, pentru că pierderea, dacă vine pierderea, da, nu este o pierdere care pe tine să te pună la pământ. E o pierdere care îți va arăta ceva. Îți va arăta că tu probabil ai stat închis într-un turn de fildeș. De foarte multe ori poate ți-a făcut în cap așa clicuri peste clicuri și ai zis, băi, nu e bine să fac investițiile astea, nu e bine să fac, nu știu, să bag toți banii, nu știu, într-un singur cont, de exemplu, da? Deci aici vorbim despre anumite decizii pe plan financiar pe care probabil le-ai luat în trecut și cu toate că tu ai mirosit la un moment dat sau aveai diferite clicuri, după cum am zis, și acum e ca și cum răbufnește ceva, nu neapărat că sare în aer, ceva se pierde, pentru că trebuie pierdut ca tu să te trezești. Turnul nu vine decât cu trezire, vine ca să te trezească, vine să te arunce din turnul ăla de fildeș în care tu ai stat închis poate ani de zile, în acel job care de mult trebuia să-l lași, în acea investiție care trebuia să renunți, să-ți dai seama că nu e ok să investești acolo, doar acolo, de exemplu. Pentru alții trebuie poate fi și o ruptură din punct de vedere al unei relații, dar nu e vorba de o ruptură neanunțată. Tu știai că e moartă de mult, să zicem așa, ai lălăit-o, ok, acum e posibil să iei decizia. Ori tu ești provocat să iei decizia, pentru că aici tu ești reprezentantul acestui rege de monede, ori vine surpriza pur și simplu și ți se întoarce într-un fel sau altul, se provoacă un dezastru în viața ta, pentru că ceva trebuia finalizat, ceva ce tu ai tot amânat probabil. Pentru alții dintre voi este și o eliberare a faptului că ești părinte. E ca și cum trezește-te odată că nu ești doar părinte pe planeta asta. Da? Pot fi foarte multe mesajele, dragii mei. Mă opresc aici. Acum încercați fiecare să luați mesajul care vi se potrivește. Da? Hai să vedem ce cărți vor să acompanieze această combinație. Avem 8 de bâte. Ok. Hai să le scoatem pe toate. Soarele, wow, deci aici e despre eliberare, indiferent de provocarea, mesajul provocării, 6 de spade, eu aș spune că e de bine, dragii mei. Deci nu degeaba sunteți provocați, ok, a vrut să cadă, am lăsat-o pentru că am vrut să văd dacă până la urmă alege să cadă această carte și caleașca. Deci, în primul și în primul rând, indiferent care este provocarea pentru voi,
din tot ce am zis mai devreme. Aici vorbim despre eliberare, renunțare, depășire a situației. Toate cărțile ne arată același lucru. Optul de bâte este ca și cum ți se spune tu meriți mai mult. Dacă vorbim despre primul caz în care am vorbit aici că nu mai ai loc de creștere la locul de muncă și în momentul să te trezești din somn, da? Aici e vorba despre tu țintește mai sus, tu poți mai mult. Încearcă să-ți desfaci aripile cum ar veni, începe să cauți informații, fă cursuri. Aici e vorba despre, băi, eu vreau să cresc, Taurul vrea să crească. Dar, bineînțeles, provocarea pentru Taur este cum, Doamne iartă-mă, să renunț pentru că am un loc de muncă bine plătit. Și aici este marea provocare pentru un Taur, logic. Sau cel puțin sunt în zona mea de confort. Știu și ce e bine și ce e rău acolo, nu contează, eu sunt ok acolo. Aparent ești bine, ne spun aceste cărți. Tu știi mai bine decât mine, oricum. Da? Țintește mai sus, ne spune optul de bâte. Aceste cărți sunt cărți de ajutor și singurul lucru pe care pot să-l spun în această combinație este acceptă faptul că dacă tu în tine zace zvâcul ăsta de un obiectiv înalt, de o creștere, e clar că trebuie să renunți la ceva. N-ai cum să rămâi în același loc și să pretinzi să crești când nu mai e loc de crescut acolo. Aceeași interpretare pot să dau, da, în orice alt tip de mesaj, de provocare pe care le-am explicat mai devreme. Indiferent cât de mult încerci tu să nu renunți, chiar dacă știi că e moartă de mult relația, locul de muncă și așa mai departe, nu-ți rămâne altceva decât să înțelegi că tu ai nevoie să fii fericit. Tu și oricine în această lume, trebuie să alegi să fii fericit. Deschide-te, pur și simplu, aici ca și cum deschide-te. Vorbește în primul și în primul rând, dacă vorbim despre o problemă într-o relație care este deja de mult prăbușită, da? De mult este haotică, nu-ți rămâne altceva decât să vorbești, să te deschizi. Eliberare prin comunicare. E ca și cum adevărul eliberează. Adevărul te face să vezi lucrurile altfel. Dar e vorba întâi și întâi acceptă tu ideea că e de mult balamuc acolo și că nu mai ai ce să cauți. Poate pentru tine, da, e zona de confort. Rămânem la... Taurului îi este foarte greu să renunțe în momentul în care el consideră că a construit ceva. Indiferent că acel ceva a devenit o ruină. Indiferent, este foarte greu să se rupă de acel loc pe care el l-a construit. Și aici e vorba despre acceptare în momentul în care tu accepti la nivel cognitiv. Băi, am încercat-o și pe o parte și pe alta. Văd că nu se poate. Nu se mai poate construi nici prin comunicare, nici prin, nu știu, prin adevăr, da? Văd că nu tragem la aceeași căruță, nu avem același obiectiv. Și aici 6 de spade. Ce e cel mai greu de acceptat? Că ceea ce trăiesc este un haos și că de fapt ceea ce îmi doresc este liniște. Pentru că 6 de spade este o carte a tranzitului de la balamuc, da? De la zbucium la liniște. În cazul în care vorbim aici despre nu ești doar părinte, pentru că eu cunosc câțiva tauri, da, cu care am citiri private și știu că le este foarte greu să renunțe la ideea de, da, eu sunt un
un părinte, sunt părinte, trebuie să am grijă de copiii mei. Nu zice nimeni, Doamne ferește, că trebuie să renunț la copii, să-i arunci la gunoi, că nu pentru asta i-am făcut, da? Dar asta nu înseamnă că tu nu ai dreptul să ai o viață. Asta nu înseamnă că tu nu ai dreptul să mai vorbești cu nimeni, să mai cunoști lume, să socializezi. Asta nu înseamnă că tu trebuie să stai așa, să trăiești trist și vai de capul tău, doar în nucleul de a fi părinte și atât, nimic mai mult. Nu. Și tu mai ai de trăit, e ca și cum Caleașca spune, ce faci? Ce faci? Unde e? Unde e? Care e scopul vieții, de fapt? Doar a fi părinte? Gândește-te un pic. Trebuie să înveți să te ocupi și de ce înseamnă satisfacție într-un fel sau altul. Să fii și tu bine. Nu doar să te chinui ca copiii tăi să fie bine și tu să fii așa. Ia uite, amărât aici într-o barcă, te ascunzi că nici măcar nu se vede, ești sub... Da? Deci tu ești ăsta de aici. Ești așa acoperit total, nu vrei să vadă copiii, nu vrei să vadă nimeni că tu ești nașpa, dar ar cam trebui să-ți dai seama că și tu ai dreptul, da, să trăiești. Au. Da. Mare provocare pentru voi. Oh, wow, nici nu mă lasă să le amestec. Hai să vedem. Surpriza. Surpriza pentru tauri pentru luna august 2024. Ok, tot două cărți au vrut să sară. 5 de cupe și 6 de bâte. Surpriza este că probabil veți trece, hai să spunem așa, cu bine, peste o senzație de asta de pierdere, de singurătate, de tristețe. Veți reuși să învingeți o stare de doliu, îmi vine să spun, indiferent ce a însemnat această pierdere. Poate pentru unii dintre voi are legătură cu ce am văzut pe partea de provocare, poate are legătură cu pierderea unui loc de muncă, nu știu, pierderea relației sau îți dai seama, te trezești că îți dai seama că nu ești doar părinte pe planeta asta, da? Și aici e vorba despre, ok, dă-ți voie, da? Surpriza este, ai stat destul de mult trist, ți ajunge, ai să vezi că poți să depășești. Surpriza este că vei vedea că vei reuși să treci peste acest hop care pentru tine a fost destul de, îmi vine să spun lung, da? O tristețe destul de lungă și apăsătoare pentru unii dintre voi. Întorci spatele tristeții și asta este cel mai bine. Hai să vedem ce cărți avem de companie. Au sărit 3 odată la voi, e cu multă treabă aici. 3 de cupe, luna și 9 de cupe. Ok, și mai era o carte. Și ia uite, reprezentantul, regele de monede, care ești tu. Da. Aș spune că pentru unii dintre voi este vorba despre faptul că dacă veți reuși singuri să depășiți acest hop sau această stare de pesimism, nu știu, o perioadă lungă de stat și plâns de milă, ego-ul vostru la un moment dat v-a spus, băi, dar ce faci, mă? Păi ce vrei, să stai să plângi toată viața ta că, nu știu, ți-a murit pisica? Sau... Mie îmi place să glumesc acum, dragii mei, luați-o ca atare, da? Deci nu a fost o chestie ca să vezi, Doamne, că poate a murit pisica cuiva și începe să mă înjurați aici de aiurea, da? Deci aici e vorba despre asta. Tu singur în ego-ul tău îți iese așa orgoliu, mândria din tine și spui, ce faci, mă, taurule? Păi câți ani vrei să mai plângi tu de fapt? Că dacă ai pierdut pe cineva acum 5 ani, ajunge, domne, ai plâns 5 ani, păi ia mai ridică-te toată. Hai că viața nu e chiar așa de dracu, nu e chiar atât de negru, da?
Și te pui tu singur, ori tu te pui, începi să socializezi, să mai ieși cu prietenii, nu știu, să mai refulezi și tu, să mai scoți din tine toate, nu știu, gândurile traumatice sau toate, să faci un fel de terapie cu prietenii, îmi vine să spun. Poate n-ar strica să te apuci să faci asta în cazul în care n-ai făcut-o încă și tot mai ești aici în cinciul ăsta de cupe, da? Pentru că aici e vorba despre a-ți ridica singur autostimă, a te repune singur în valoare, dar a-ți recunoaște singur propria valoare. Aici nu mai este vorba de stau așa și aștept să văd, las că timpul le rezolvă pe toate. Timpul nu rezolvă nimic dacă noi nu luăm atitudine. Și aici se vorba despre atitudinea ta. Poate că tu te vei surprinde pe tine că într-o zi, uite așa, în luna asta, august, te ridici în fundul dimineața din pat și zici, bă, ia ajunge-mă cu plânsul. Ia, hai să facem ceva. Și pui mâna pe telefon, îți sun prieteni, începi să le povestești, refulezi și așa mai departe. Și uite așa, încet, încet, cum îți urcă ție buna dispoziție și cheful de viață. Da. Pentru unii dintre voi care sunteți așa foarte mândri și foarte orgolioși și ziceți ajunge, puneți voi singur piciorul în prag. Pentru alții dintre voi ar putea să fie din partea unui grup de prieteni care se chinuie de mult timp să vă scoată din melancolia asta și din plânsul ăsta de milă. Și probabil că aceste persoane, de ce nu, te lovesc un pic în orgoliu, îmi vine să spun, ca să te trezească, pentru că altfel n-au cum să te trezească. Dar îmi place atitudinea ta. Pentru că dacă sunt persoane care îți sunt dragi și dacă e, știți cum e, cel care te iubește te rănește, între ghilimele, atenție, nu răstălmăciți. Mă refer la prieteni cu adevărat. Prietenul adevărat este ăla care vine și îți arată că stai și plângi de pomană și te irosești. Ăla este prietenul sincer care vrea să te scoată din butoiul cu melancolie. Ăla care vine și îți plânge de milă și îți umflă ție ego-ul aici, că tu vrei să rămâi să-ți plângi de milă 5 ani de acum încolo, în plus. Ăla, eu n-aș spune că e prieten. Ăla e așa, o chestie care îți face ție pe plac, că te vede pe tine trist, deprimat și zice, aoleo, Ioane, ce milă mi-e de tine, maică, nu vine să cred că ți-a făcut așa ceva. Nu, ăla pentru mine nu-i prieten. Pentru mine prieten e ăla care te scoate, te ia de păr așa, dând butoiul cu melancolie și te trezește la viață. Da? Despre asta este vorba aici. Cel puțin eu asta consider că vrea să ne spună aceste cărți. Da? Ori surpriza va fi că vei fi tu scos din butoiul cu melancolie de un grup de prieteni sau de un singur prieten, mi-e indiferent, care de foarte mult timp se chinuie să te scoată de acolo din butoiul ăla și încet, încet o să începi să te repui pe picioare, ori ești tu pur și simplu pentru că mândria ta o să zică, băi, ajunge cât ai plâns, da? Tu meriți altceva, tu meriți o viață frumoasă. Da, nu mai am altceva, dragii mei, vă aștept la comentarii. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!